Hello, Wi-Fi, m-am găsit la clipă săptămâna să vorbim despre Mushoku Tensei sezonul 2, episodul 1, Light Novel vs Anime, ce a adaptat, ce n-a adaptat și overall despre părerea mea despre acest episod. Da, clipul conține spoilere legate de episodul 1, sezonul 2 din Mushoku și ce adaptează din volumul 7. Păi, prologul, Magicianul cu inima frântă, după care și are și titlul episodul și The Last Grizzlies. Sunt câteva mici detalii care nu sunt adaptate și, apropo, dacă sunt ciudat vocea mea în clipul ăsta, e din cauza că sunt răcit, dar asta este. Sper să, sigur o să întreagă că, na, sunt mai bine decât în celelalte 2 zile în care vreau să fac acest script, dar nu eram capabil, vocea mea și frecvența în care tușeam. Dar să revenim la subiectul nostru, care sunt diferențele. Întâi e faptul că în Kaleashka, în care e Rudeus, în Light Novel sunt toți membrii din Counter Hero, ceea ce în anime nu, ci sunt 2 oameni random care se joacă cu un ban. O chestie pe care nu am văzut în episodul ăsta, dar în Light Novel apare foarte mult, e zâmbetul forțat al lui Rudy, pentru că Rudy este depresiv. Asta e o chestie pe care și anime-ul o arată, cât și Light Novel-ul. Chiar mi s-a părut foarte interesant să pun back-to-back ce am citit cu ceea ce văd, pentru că, de exemplu, când intră în acel hotel, să zicem, Han, că cred că asta se traduce la in din engleză, el spune că patronul se uită la mine ca la un gândac de bucătărie, când vedem pur și simplu că e o chestie din capul lui Rudy. Din nou, nu observ chestia asta dacă n-ai citit la novel, dar mi s-a părut o chestie destul de drăguță. Ca să-ți arăt că anime-ul să, pară mult mai că tu ești un spectator în povestea lui Rudy, nici neapărat Rudy, ceea ce la novelul te face să fii Rudy. Adică așa spune povestea, cel puțin în mare parte. Și episodul se axează foarte mult pe asemănare dintre Eris și Sara, de care sunt foarte curios legat de cum o să evolueze adaptate, cel puțin în episoadele următoare. Personal, mi-a plăcut cum a mers până acum povestea și politețea lui Rudy nu e prea arătată în acest episod, pentru că în momentul în care se întâlnește cu Suzane, când pleacă spre misiune, îi dă mâna, scenă care nu e adaptată în anime, ca să aibă acel payoff. Cu Suzane care îi dă mâna și spune că dacă nu era el ar fi murit cu toții, aici referindu-ne la Rudy, că de asta nu avem scena adaptată cum este în Light Novel, când îi dă Rudy mâna lui Suzane la ce misiune. Ceea ce e o decizie destul de faină, stabilește și momentul în care Rudy trece peste Eris, chiar dacă știm, eu cel puțin știu că încă nu e complet peste Eris, mai sunt câteva etape până când va reuși cu adevărat să treacă peste Eris. În care totuși Suzane îi dă mâna, dar Rudy nu dă mâna și e foarte stângaci. Din nou, episodul se axează foarte mult pe depresia lui Rudy, de asta cred că vezi, deși din titlu că clipul se numește Magicianul Depresiv. Cât despre alte diferențe care ar fi, întâi Rudy nu plânge în momentul în care desfințează Dead End, și nu pe care consider că puteau să adapteze. Din nou, n-au adaptat chestii destul de mici. Și perspectiva lui Sara
pe care posibil să o vedem în episodul următor sau să nu o mai vedem deloc. Ideea e că spunea că de multe ori ăștia aristocrații și cum îl consideră pe Rudy un arogant care are totul pe tavă, dar și-a făcut un mof că vrea el să fie aventurier și na, ar fugi imediat ce dă de pericol cu coada între picioare și ar părăsi. Ceea ce nu s-a întâmplat și de asta e și o scenă destul de drăguță. Altă diferență e că avem Exodus Flame, incantația în loc de Great Fireball, care e folosită în light novel. Pentru că, apropo, Exodus Flame este și vraja pe care o folosește Rudy ca să elimine toți acei urși, care erau 60 la număr, din ce spune el în light novel. Mi-a plăcut cum au datat scena cu chiloții lui Roxy și când îi arde șuvița lui Eris. Și că practic revedem începutul lui Rudy cu Sylphie și Pandantivul, care a fost o scenă foarte drăguță, mai ales dacă știi ce urmează. Pentru că, na, dar am avut episodul 0, desigur în sezonul ăsta o să se revadă cei doi. Și în rest cam asta ar fi de spus. Dacă vreți să dați un subscribe aici, dacă vreți să vedeți celălalt clip, sau, mă rog, restul playlistului de Lene versus anime, e aici, despre Mushoku. Dacă vreți să vedeți clipe despre Mushoku, sunt aici, playlistul. Eu am fost Stefan și ne vedem data viitoare. La revedere!